Victoria Diviza, originară din satul Codreanca, raionul Strășeni, a ajuns în Italia în anul 2005. Începutul nu a fost ușor. A schimbat mai multe locuri de muncă, departe de meserie pe care o practicase în țară, dar aproape de oameni și de nevoile lor. Alegerea mea de a veni în Italia era ca să fac bani rapizi, să-mi ameliorez cumva în acel moment situația mea materială. Între timp am reușit și am avut actele italiene, apoi mi-am făcut permisul de șofer și cumva întâmplător, vorbind cu niște colegi, pe atunci nu prea erau rețele de socializare, am văzut prin profilul Adna Klasnici, care era pe atunci, un anunț că se caută medic la niște competiții sportive în nordul Italiei. Și am văzut că anunțul provenea de la familie, numele și familia erau foarte asemănători în Republica Moldova. Am intrat pe profilul acestei doamne și am văzut că ea lucrează în acel moment medic în Italia. Și am zis că asta se poate și din acel moment am început să fiu mai activă, să caut colegi, informații, cum aș putea să-mi recunosc titlul meu de studii în Italia. Încurajată de cei din jur care au remarcat profesionalismul și empatia sa, Victoria a luat decizia să-și echivaleze diploma de medic obținută în Republica Moldova. A urmat din nou cursurile universitare în Italia, de data aceasta la Brescia, unde a studiat cu seriozitate, demonstrând încă o dată că pasiunea pentru medicină nu are granițe. Spun că în acel moment aveam 2 titluri de studiu, și ca asistentă medicală, și ca medic, și ca rezident, adică aveam 3 titluri de studiu. Am informații de la Ambasada Italiei la Chișinău și mi s-a explicat cum trebuie să fac recunoașterea titlului de studiu, care mi-a luat aproape 1 an jumate, 2 ani ca să le am pe toate 3. Titlul ca asistentă medicală mi-a luat ceva timp, a trebuit să fac niște examene, să fac o frecvență voluntară de 9 luni la o distanță de mai mult de 100 km de casă, ca să fac această frecvență voluntară și apoi să dau examenul cu bine și să mă înscriu la sindicatul infermierilor sau asistenților medicali din Bologna și chiar ca să activez, să lucrez ca 3 luni într-o structură, într-o casă de bătrâni ca soră medicală. După ani de muncă în domeniul sănătății, a simțit nevoia să exploreze o altă latură a medicinei, cea estetică. În 2019 și-a deschis propriul cabinet estetic în inima orașului Bologna, un spațiu modern, rafinat și primitor, unde frumusețea se îmbină cu știința. Lucrând ca medic de familie, guardia medică, se zice aici, adică făcând gărzi de noapte, făcând medic de transfuzie, făcând ori în casă de bătrâni. Deci avem 4 activități contemporan care cumva reușeam să le abinez. O colegă m-a rugat, o ajut ocazional o dată pe săptămână, să ajut făcând medic estetician să facă anumite proceduri. Începând să merg la ea, făcând ocazional aceste proceduri de frumusețe, m-am îndrăgostit în această profesie și mi s-a părut foarte fascinant, mi s-a părut frumos și practic după 3 luni de zile am găsit un masterat unde puteam să cunosc mai multe despre această nouă profesie. Astăzi, Victoria Diviza este un nume cunoscut nu doar în comunitatea moldovenilor din Italia, ci și printre italieni și clienți de alte naționalități. Serviciile oferite de cabinetul său sunt variate. Eu lucrez ca medic de 13 ani, sunt mândră de rezultatele mele și încurajez toată lumea care vor să-și echivaleze titlul de studiu sau vor să facă studii de masterat universitar. În Italia încurajez toată lumea să facă, pentru că în Italia se învață un pic mai ușor, după părerea mea. Deci aici nu sunt reguli rigide, așa cum era în Republica Moldova. Este o limită de a da examenul, dacă nu se rămâne anul. Aici regulile sunt un pic mai blânde. În meu de medicină estetică ofer tratamente anti-aging și plus tratamente pentru cura acnei, fetelor, tratamente sclerozante și multe altele. Victoria Diviza este dovadă vie că visurile pot deveni realitate chiar și departe de casă. Astăzi, în cabinetul ei din Bologna, Victoria nu oferă doar servicii estetice, oferă încredere, speranță și inspirație. Din Italia, Nina Cotorobai.